Bun venit la Școala Web! În curând avem de gând să lansăm un curs de făcut site-uri, de web development, dacă vrei mai fițos. Dar în acest video, chiar dacă nu o să apuci să vezi cursul acela sau ai nerăbdare, vreau să-ți fac o introducere în ceea ce înseamnă de fapt web development. Cei care fac aplicații de calculator, de mobil, de desktop, Windows, macOS sau chiar site-uri sau aplicații web, aceștia se numesc programatori. Treaba unui programator este să spună calculatorului ce să facă atunci când utilizatorul interacționează cu aplicația pe care a făcut-o programatorul. În cazul site-urilor este ce vede utilizatorul. Va face asta scriind text în limbaje pe care calculatorul le înțelege. Încă suntem departe de ceea ce vedem în filme unde mulți vorbesc cu calculatorul. Și da, știu despre ChatGPT. Acestor texte li se poate spune limbaje de programare, dar noi mai spunem și cod, pentru că este un fel de cod secret pe care îl înțelege doar calculatorul și programatorul. De multe ori nici măcar programatorul. În acest video voi face un rezumat al limbajelor folosite în web development. Mai specific o să vorbesc despre frontend, adică partea cu care interacționează și pe care o vede direct utilizatorul. Sunt doar 3 limbaje de învățat aici. HTML, CSS și JavaScript. Dacă ai auzit și de alte lucruri implicate în web development, poate WordPress, poate PHP, poate React sau orice altceva, acestea doar au rolul de a ajuta la generarea de cod HTML, CSS și JavaScript. Chiar dacă sunt doar 3 limbaje, pot să fie destul de complex de învățat și poți să-ți faci o carieră doar cu ele. Hai să le luăm pe rând. HTML este limbajul prin care spunem ce vrem să apară pe o pagină. Poate vrem text, linkuri, imagini, orice element ne dorim, va trebui scris în acest cod HTML. Un element este marcat în HTML prin taguri. Tagurile încep cu semnul mai mic și se termină cu semnul mai mare sau poți să le spui paranteze ascuțite. Unele elemente au un singur tag, dar majoritatea au câte două. Atunci când un element are două taguri, înseamnă că poate avea conținut. Acest conținut diferă de la un element la altul, uneori poate să fie text, uneori alte elemente, uneori combinații, deci depinde de la caz la caz. Un element HTML mai poate avea și atribute care se pun în primul tag. De exemplu, un atribut al unei imagini este adresa de la care se descarcă imaginea pentru a fi afișată, sau sursa. Pe lângă elementele vizibile, în HTML mai punem și alte elemente care au alte scopuri decât a fi afișate direct în browser. Avem elemente pentru a introduce cod CSS și elementul script pentru a introduce cod JavaScript. Avem și elemente care pot ajuta motoarele de căutare, precum Google, să înțeleagă mai bine ce e pe pagină. Motoarele de căutare nu văd ce vedem noi ca oameni, ci le e mai ușor să citească doar codul HTML. HTML în sine este destul de ușor, provocarea este doar să-ți amintești ce elemente există pentru a le introduce în pagină atunci când ai nevoie de ele. Cu cât lucrezi mai mult, cele mai folosite îți vor intra în reflex. Pentru celelalte, îți recomand să cauți site-ul MDN, adică Mozilla Developer Network, la adresa developer.mozilla.org. Din punctul meu de vedere, este cea mai bună documentație HTML. Hai să vedem și CSS. Pe scurt, prin CSS transformăm paginile noastre în opere de artă. Putem spune ce culori să aibă elementele, ce dimensiuni și o multitudine de alte proprietăți. Unele proprietăți au denumiri destul de logice, altele le vei învăța cu cât lucrezi mai mult. Dar dacă ești ca mine, pe majoritatea le vei uita, parțial sau total. Pe mine mă ajută să le păstrez undeva în conștient, să știu că există ceva de genul acela și apoi să caut într-o documentație, cum este cea de pe MDN, care și pentru CSS este extraordinară. Începe să sună reclamă la MDN. Promit că la JavaScript, deși este foarte bună documentația și acolo, nu o să mai pomenesc de MDN. Nu e scenariu. Putem da proprietățile CSS în atributul style disponibil oricărui element HTML, deși probabil nu are sens să pui style pe elemente care nu se văd. Când pui proprietățile în atributul style, acestea se aplică evident doar pe acel element. Mai poți da proprietăți CSS și prin elementul style sau într-un fișier extern pe care îl incluzi cu elementul HTML link, cu atributul rel style sheet și pui în href adresa fișierului. Acum apare o problemă. Cum știe browserul căror elemente să se aplice proprietățile pe care tu le dai în elementul style sau într-un fișier extern? Va trebui să pui selectori. Și pentru că selectorii selectează mai multe elemente în același timp, poți aplica un set de proprietăți mai multor elemente, reducând foarte mult din cod.
E extraordinar când poți să muncești mai puțin și ai același rezultat. Tot prin CSS putem să facem animații și tot felul de efecte vizuale. Cum ziceam, CSS e o formă de artă. Bine, îl ajută și HTML. Și poate vrei ca paginile tale web să arate bine pe orice dispozitiv, de la telefoane, tablete, până la dita mai ecranele sau chiar imprimate pe hârtie, pentru cine mai folosește asemenea obiecte antice. Atunci va trebui să scrii cod CSS specific dispozitivelor pe care le vizezi, folosind Media Query. Nu în ultimul rând, va trebui să înveți metode de aranjare a elementelor pe pagină, flex și grid în principal. Dar și position, n-ar fi rău. Și în final avem JavaScript. JavaScript este cu totul altă mâncare de pește, aproape că e mâncare vegană. Nu. Dacă spui despre HTML și CSS că sunt limbaje de programare, s-ar putea să-ți comenteze cineva că nu sunt, dar e doar o filozofie. Despre JavaScript mai puțin o să comenteze, deși fiind pe internet, cu siguranță comentează cineva. JavaScript chiar este un limbaj de programare în sensul înțeles de majoritatea, ceea ce înseamnă că trebuie să gândești ca un programator. Dacă habar n-ai la ce mă refer, îți recomand să te uiți la cursul nostru de programare pentru începători. Cu JavaScript putem să facem lucruri mai avansate atunci când utilizatorul interacționează cu aplicația noastră sau putem să comunicăm cu un server fără să reîncărcăm pagina și multe altele. În principiu, orice lucru mai avansat ce nu se poate face doar cu CSS se va putea face probabil cu JavaScript sau nu se va putea face deloc pe web. La școala web pregătim un curs de HTML și CSS, poate în viitor și unul de JavaScript. Videourile acestui curs vor fi publicate în primul rând pe YouTube, așa că merită să te abonezi, să activezi clopoțelul pentru a le vedea cât mai curând. Mulțumesc pentru vizionare, pa, pa!